Ați văzut și atunci de ce? Mi se pare absurd. După apasă. Păi corect, nu i-a scris, nu a scris treabă cu armata. Nu sunt alții proști. Acum consolidată ceva de genul ăsta, jos politica din ICR. Deci mi se pare absolut normal. Voi nu vă să-i fac chestia asta, știți doar ceva. Bine am venit aici. Eu v-aș spune așa. Iar nu face aluzie la jandarmerie. Dar nu e o problemă la asta. Eu v-aș spune așa. Stimată domn, stimată domn. Domnul colonel, vă rugăm frumos să ne spuneți ce lege am încălcat. Domnul colonel, el a spus, domnul colonel. Dumneavoastră ați făcut domnul colonel, puteți să ne spuneți ce lege am încălcat. Facem revoluție de fapt pe oamenii lor, ce nu-i corect. Dacă tot vorbim, haideți să vorbim. Dacă mergem la Comisia de Abuzuri a Parlamentului, este la sol. Dacă e. Nu vă gândiți la declarații cu armată că nu am făcut. E o metaforă. Domnilor, știți că faceți un abuz acum, că dacă mergem la Comisia de Abuzuri... se numea represiunea intelectualității. În capitalism se numește represiunea celor care au cuvânt. Cine v-a zis? Dar cine v-a zis? Care cine este? Duba este a statului? Sau nu înțeleg? Duba e o metaforă. Duba nu, aluzie înseamnă, dacă eu eram acolo jandarmerie, aveam poliție. Mie îmi pare rău că dumneavoastră aveați semnele României pe piept. Nu e un fapt, nu voiați băga site-ul de cultură în tubă, fraților. Păi dar normal că nu înțeleg, cine nu înțelege cultura, internetul e pe toată presa. Cine nu înțelege cultura o distruge. Apucați-vă puțin să citiți și după aia veți vedea lumea cu alți ochi. Poate veți ieși din uniformele albastre și veți... Dar asta veți ieși. Tu ești altfel. Nu am un șef, te rog să vorbești cu mine. Este evenimentul meu, eu sunt trecută pe hârtia aia. Ai înțeles? Te-am insistat ca să pleci în evenimentul. O expoziție. Nu aveți voie să veniți să interziceți asta. Pentru că dacă mergem la comisie, la Consiliul de Parlament, scădem cultura din dubă. Ce? Păi n-am înțeles. Deci așa ți-am hotărât să nu vă faceți. O faceți și bine dumneavoastră, să știți. Nu problema asta. Că este jenă de ce ați făcut atunci. Păi și atunci de ce? Nu înțeleg, nu știu, v-ați zis și eu, aveți un ordine sensul ăsta, voi strângeți toate penerele pe asta. Doamnă, deci haideți să încheiem, să nu mai pesați cu o grămadă lume, stăm aici. Nu s-a cerut aprobare pentru organizarea? Nu este adevărat, dar scrie în organizare că n-avem voie. Doamna, ia, nu mai vrea. Ea n-a inscrimat aici. Ea n-a inscrimat aici. Dacă îmi pare rău, dacă știi ce faci. nu se Ai putea să-mi povestești, te rog, care e tot scandalul de la Think Outside the Box? Ai putea să-mi spui de ce sunt domnii ăștia de la jandarmerie? Agresivă la adresa jandarmeriei. Și interziși, au primit un ordin să le confiște sau ce? Nu știu, este o lege foarte interpretabilă pe care ei așa o interpretează. Legea 60 a adunărilor publice. Păi asta e o mare adunare. După e un citat din jandarmerie. Sunt cuvintele lor. Despre asta sunt niște ghilimele. Nesimțirea României asta e. Nu, este un abuz al jandarmeriei. Asta faceți acum, abuzați. Nimeni nu a chemat. Nu s-a zis jandarmerie, poliție. Să găsim cu Luanda aici. E absurd. Dacă se simt că șeful lor a băgat site-ul de cultură, fraților, e vina voastră, nu a noastră. Dubă, dubă.
Ce vreau orice vene de democrație. Atâta nu s-a Mamă, și avea și ceas, vezi, dar ce aud mai fi cășare? Dar când se taie ea în stradă, nu se autosesizează, fraților. Sau vorba aia, când se aude o femeie pe stradă și fac ca toți frații, ce se mai sesizează 5 ani armerie.